Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Am pierdut mapa, știu, sunt un prost, am pierdut mapa. Deci am pierdut-o iarăși. Deci cât de prost poți să fii să pierzi două mape? Deci, haideți în episodul ăsta ne strângem resursele și facem o casă. Da, nu știu cum s-a întâmplat. Nu știu, frate, nu știu. Eu când instalam Minecraft îmi lăsam mapele. L-am instalat că vreau să-mi iau o altă versiune. Doar am instalat că nu vreau să-mi iau o altă versiune. M-am gândit mai bine și ce credeți? Nu mă lăsa să o iau. Că nu mai vreau să o iau. Și când se instalez asta, nu mai aveam mapa. Deci, mi se pare o tâmpenie ce mi s-a întâmplat mie. O tâmpenie mare. Haideți să tăiem copacul ăsta. N-avem ce face. Stăm iară să strângem resurse și tot felul. Da, stai mă, furez. Și nu mai vedeți că mi-am pus, l-am șters. Și am sunat ceva lemn pe decât. Acum avem 64 nevere să facem o căsuță. Nu mai fac așa de mare, nu fac mică și gata. Nu mai fac nimic. O fac și gata. Dar mi s-a pierdut mapa. Dar firar să fie. S-a pierdut mapa. Nervează, am pierdut mapa. Ce-aș da acum să am mapa? Trebuie să urc acum și sus. Hai mă urcat. Cât am urcat la sus. Pam para pa para pa pa pam para hai să ne facem căsuța în episodul ăsta. Și facem căsuța, închidem episodul. Dar nu știu cum mai să nu le piardă. Și mi-am pierdut mapa. Și am mai și picat. Hai mă, urcă-te. Hai să ne facem nu. Pumpkin. Au. Mamă, pumpkin, aici. Cred că pe aici o să facem căsuța. Trebuie să tăiem lemnul ăsta de aici. Și ne facem căsuța. Hai mă, aici. Va trebui. Hai să luăm și pe aceștia de aici. Nu luăm pe la normal. Hai. Tăiem copacii negri. Pare rău că vă țin, dar... Nu, deci... Voi știți ce motiv m-am pierdut mapa. Și era importantă pentru mine. Și... Nu mai pot. Ia... În copacul ăsta facem ceva. Hai să punem... Punem două sus, mă urc cu două sus. Așa, sus.
așa. Gata. Hai să luăm astea două. Ups. Nu ajunge lemnul ăsta. Care poate să facem? Deci facem aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5 aici. Și așa de mare. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, și cât am aici de luat. Fuck. 36, mișto. Deci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4. Nu, numărul 2, 3. Așa. Dar o ușă nu capăt să urcăm în sus. Deci 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2. Fuck. Mă enervează. 2, 3, 4. Așa. Acum. Trebuie să găsim aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sau nu mai facem așa. Fuck. Da, deci cred că episodul ăsta să facem doar schela casei și atât. Nu fac cine știe ce casa acum pentru că n-am nici chef mare. Deci știți ce mă enervează că am pierdut mapa. Deci mă enervează la fel. Am pierdut mapa asta. Am venit 2, 3, 4. 2, 3, 4. Așa. Mai vine așa. Astea vine așa. Era deja bună. Trebuie să o fac aici așa. Bine să termin, ca să luăm aici. Încă dacă nu știu cu mâna asta cu o lopată de lemn, e aceeași chestie. Este curios. Păpără.
Tăiem repede pe blocul ăsta. Tăiem repede cât putem noi de repede. Ce se face noapte? Ce se face noapte? Ce se face noapte? Da. O să lucrăm repede. Top. E mai bun. Uite, zombalău. Pleacă-mă acasă, nu mă pleacă mor. Mor, mor. Dacă mi se întâmplă asta, acolo aveam stat. Diamond. Fuck. Spring. Chiar mai nervos, am pierdut aici. Da, avea și de... aveam bani de asta. Deci, haideți să chem acest episod. Deci, nu uitați să vă like, nu știu, să vă dați și pe link, subscribe, că să vedeți cine fac click. Deci, să ne vedem, pa!